Bună dimineața, bună dimineața, bună dimineața. Stați puțin să opresc navigația. Nu, vreau să opresc clima sau să dau mai încet, de fapt nu să opresc. Pentru că în dimineața asta avem 5 grade. 5 grade. Foarte frig. Nu știu ce se întâmplă cu vremea asta. Ziua e plăcut, călduț, 20 de grade. Diminețile încă sunt destul de reci. Probabil vă întrebați ce fac eu așa de vreme sau cum fac eu vlog la ora asta. Cum fac vlog la ora asta? De obicei știați că la ora asta când facem vlog, ori mergem la circuit, ori mergem la drift, ceva facem dacă suntem activi la ora asta. E bine, din păcate, de data asta nu se întâmplă nici circuit, nici drift, ci mai degrabă s-ar putea să mă fi molipsit cu un microb. Este un microb nou descoperit. De fapt, nu este chiar nou descoperit. Este nou pentru mine. Sau cel puțin a fost nou pentru mine. Și se numește microbul GTR. GTR? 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 Cum vreți să ziceți? Nu știu. Cum vreți voi? Da. Marius m-a bătut la cap. M-a bătut până a reușit să-mi cumpăr și eu un GTR. Așa că astăzi mergem să vedem un GTR. Este vorba despre un R33, dacă nu mă înșel, nici nu mai știu sincer. Știu doar că mașina a fost listată pe eBay, nu s-a vândut și Marius a continuat discuțiile cu vânzătorul și la un moment dat îmi zice: "Băi, uite, am negociat mașina, mergem să o iei." Gata, boss, mergem să o luăm. Ideea este că mașina nu prea este funcțională, de fapt este funcțională, funcționabilă. Cum sună mai bine? Cum o fi? Deci ideea funcționează. Se vede că e dimineața. Mașina funcționează, are un spec destul de bun, foarte interesant specul și îmi place cum arată mașina și cum este făcută. Din câte am înțeles, ar mai trebui setată pe dyno. Calculatorul, restul ce-s pe acolo, pentru că după ce o pornești, din câte am înțeles sau din ce spunea vânzătorul, după ce o pornești 30 de secunde mai târziu sau un minut, ceva de genul, mașina se oprește pentru că nu-i făcut dyno, nu-i setată cum trebuie și așa mai departe. Deci va mai trebui făcut un dyno, va mai trebui să mai lucrăm puțin la ea. Mergem să vedem. Vedem dacă este adevărată povestea, dacă mașina chiar... Ia să aburi mie. Nu, ăla din față. Să vedem dacă mașina este chiar cum a descris-o sau cum a zis și să nu mai apară alte probleme. Marius deja este priceput maxim la GTR-uri, deci ar trebui să-și dea seama dacă sunt ceva probleme cu motorul sau alte probleme ascunse. Așa că ne bazăm pe skill-ul lui de mecanic și de proprietar de deja 3, 4, câte a avut? 5 GTR-uri în total pentru până acum. Și sperăm să, da, sperăm să fie ok mașina, sperăm să o cumpărăm. Sunt încântat, dar în același timp speriat. Pentru că știu exact ce înseamnă mașinile astea și cât bani necesită dacă nu e ceea ce trebuie. Așa că vedem, sperăm să nu facem o călătorie degeaba până acolo. Momentan mergem să luăm pe Alex, că vine și Alex cu noi. O te băgăm și lui microbul ăsta așa încet și mergem la drift așa în echipă data viitoare. Și apoi ne îndreptăm la garaj la Marius pentru că o să luăm platforma. Luăm platforma, să ducem mașina în cazul în care o cumpărăm sau o ducem pe platformă, pentru că, după cum am zis, nu funcționează, deci este imposibil să vii cu ea pe roți înapoi. Așa că este ora, cât este ceasul? 6:30. Este ora 6:30. În jur de ora 7 ne întâlnim la garaj la Marius și de acolo îi dăm bătaie. Avem undeva la 2 ore jumate, cam așa o să facem până acolo. Și sperăm să fie ok și să ne întoarcem cu un GTR. Am luat proviziile aici, văd că și zboară din plasă. Am trecut de la Red Bull la Monster. Așa. Și da, ne vedem, ce să zic, ne vedem pe drum. Și am revenit din S-Class. Nu am mai filmat plecarea de la garaj pentru că ne-am luat cu povești, suntem trei oameni cu multe idei în cap aici. Trei mușchetari și multe povești.
ne-am luat cu povești, ne-am luat cu plecare așa și am ajuns la destinație. Ați văzut mașina, mașina s-a cumpărat, veste foarte mare, foarte bună. Dar nu de mine. Domnul Marius a mai achiziționat încă un GTR-ul, să vorbim așa pe românește. Și ni s-a alăturat și Alex în povestea asta. Așa că s-ar putea să mai preia unul microbu, știi? Dacă n-ai reușit încă să mă faci pe mine. Asta că trebuie să le mulțumesc la tovarășii mei, Alex și Andrei. Da. Dar hai că tu te pricepi mai bine decât noi. Spune-mi un pic despre spec. Cum era mașina? Ce avea pe ea? Era ok, nu? Da, mașina era bună. Ce zici? Iar mă faci să vorbesc? Deja transpir tot. Degetele mi-au... Mi s-au omezit degetele. V-am arătat cadrele cu mașina. Am ajuns acolo. După 2 ore și ceva am ajuns. Foarte de treabă omul. Trăia undeva la o fermă. Mi-a prezentat mașina, a pornit. Pistoanele, puștele, așa, nu le mai pune pe vlog, să nu mai vorbim. Da, s-a cumpărat mașina, dar nu de mine, de domnul Marius, pentru că pentru mine nu prea... Ideea este că eu vreau să cumpăr unul care să-l conduc și pe stradă. Deci să-l conduc pe stradă și probabil ocazional să-l duc la drifting. 2, 3, 4 ieșiri pe an. Mașina asta era foarte, foarte modificată pentru drift. Deci e o mașină care o iei, o pui pe platformă, te-ai dus la drift, deci absolut tot perfect. Ca să o pun pe stradă, ar trebui să fac inspecția tehnică. Mașina n-a mai fost pe stradă de vreo 8, 9, 10 ani, ceva de genul. Mașina asta mai mult. Asta mai mult, el are de vreo 13 ani, dar omul a investit foarte mulți bani și are foarte, foarte multe piese scumpe pe ea. În schimb, am ajuns la concluzia că nu are rost să o modifici sau să... mă chinui să o pun pe stradă. Deci mașina e setată, e făcută de drift, e bibelou. Și că tot veni vorba de spec, hai să lăsăm pe Marius să ne spună un pic despre spec, că el s-a uitat mai atent la ea, nu? Din ce am văzut noi la mașina care trebuia să o achiziționeze Andrei astăzi, mașina are următorul spec. Un RB25 engine stock. Deci motor de 2500, nu? Da, 2500. 850 sardine injectoare mărite de 850 CC. Cât au, de 850. Normal câte sunt injectoarele normale? Nu știu, 250. Ar trebui să fie 250, da? La RB25. Da, 250. Poate greșesc, dar știu că 250, din ce m-am documentat eu, okay, ar trebui să fie 250. Deci noi am achiziționat mașina cu un motor RB25, cum am spus, cu injectoare mărite de 850. Suspensia era suspensia, modificată tot, da, T-Tain suspensia, deci un împrejur cu jump sped, brațele de la suspensie, la bascule, față, spate, da, și drift work de asemenea, deci da, este special făcută pentru drift. A zis și omul, câți bani ați apucat ea? Avem un, ne-a spus că aproximativ undeva la 22.000 de lire, s-a cheltuit numai pe piese, da. Inclusiv probabil și mașina. Da. Și am luat-o pentru un preț destul de bun, încă am mai și negociat. Inițial el vrea parcă 9.000 sau 800.000. A plecat de la 11.000, a fost inițial pe în auction, da. După aia ne-a dat un preț de 10.000, sub 10.000 nimic și ultimul preț, de fapt inițial a fost 8.700, care noi am negociat la un preț de... A luat 8.000 și cu ceva piese. Ceva de genul. Deci un preț foarte, foarte bun. Pentru mașina spectru nici... care este, da. Da, deci... Și dacă o dezmembrezi, iei banii aia pe piese, cum ar veni, știi? Iei în timp, dar mai mult ca sigur ai putea face un profit sigur la mașina. Dar nu, mai mult ca sigur, tu oricum nu vrei să o vinzi, nu? O păstrezi pentru blănet.
probabil eu dau lui Andrei într-un viitor apropiat. Mai dai un viol de vas lui. Dacă rezistă. Da, nu cred că rezistă la ăla. Nu, da. E ok. Deci mașina e ok. Ne îndreptăm spre casă. Și o să revenim cu... Am lăsat un depozit și revin băieții, pentru că eu va trebui să mă duc la muncă. Cineva va trebui să și muncească în țara asta. Și trebuie să ies aici nou. O să reveniți voi cu o platformă mai târziu după mașină, nu? Să luați mașina. Da. Domnule, da. Tu faci bani din YouTube. Deci, da, eu fac bani din YouTube, deci nu am o audiență foarte mare și